Hei, bună! Bine te-am regăsit și bine ai venit la jurnalul unei călătorii, drumul unei vieți mai bune. Astăzi vreau să vorbim despre cât de multă încredere ai tu în tine și ce alegi să crezi despre tine. Așa că rămâi până la final și vei afla niște lucruri interesante. Să începem! Hai să facem un exercițiu în care vei afla foarte multe lucruri despre tine. În care vei afla cât de mult gândești pozitiv sau negativ despre ceea ce se află în interiorul tău și despre cum ești tu de fapt. Și anume, ia o foaie și un pix și începe să scrii. Eu sunt. Prin această afirmație poți să-ți spui ce simți tu. Cum te simți tu de fapt? Eu sunt inteligentă, eu sunt deșteaptă, eu sunt carismatică, eu sunt frumoasă, eu sunt atrăgătoare, eu sunt șarmantă, eu sunt capabilă să fac extraordinare lucruri și așa mai departe. De asemenea, poți și să spui lucruri negative dacă consideri despre tine, ca și cum eu sunt nepricepută, eu sunt neînțelegătoare, eu sunt și așa mai departe. Fiecare se cunoaște pe el cum el este mai bine. Completează cu toate lucrurile care îți vin în minte. Lasă-ți imaginația să curgă și spune adevărul despre tine. Folosind adjective, substantive, ceea ce crezi tu că este pentru tine adevărat în acel moment. Nu te opri până nu ai scris cel puțin 20 de lucruri. Ia apoi o pauză și analizează ceea ce tu ai scris acolo pe hârtie. Vezi lucrurile bune care le observi la tine, dar vezi și lucrurile cele negative care le observi la tine. Pentru că spun foarte multe despre cine ești tu ca om. Câte dintre ele sunt pozitive și cât dintre ele sunt negative. Acesta este un exercițiu extrem de bun de self-awareness, adică a fi conștient de sine. A fi conștient de el însuși. Nu de sine, pentru că sinele nostru interior este doar iubire. A fi conștient de cum ești tu de fapt. Și să te vezi așa cum ești tu de fapt, cu credințele și limitele pe care le ai. Și să-ți faci o imagine legată de tine. E un prim plan, e un prim pas, însă unul extrem de important, deoarece, după părerea mea, ești capabil să conștientizezi anumite etichete pe care le-ai văzut, poate de foarte multe ori, la cei din jurul tău, în lucrurile pe care tu ți le spui ție însuți. Și mai ales în interacțiunea pe care o ai avut-o tu cu ceilalți din jurul tău. Și atunci stai la sfârșit și te întrebi, oare câte proiecții sunt ale altora și nu neapărat cele ale mele? Și aici vreau să dezvolt un pic acest subiect, mai ales spunând că noi, ca oameni, am fost crescuți de părinții noștri și am fost învățați să ne purtăm într-un anumit mod sau am învățat să ne purtăm printr-un anumit mod datorită a ceea ce am văzut la ei. Atunci când noi vedem în părinții noștri un exemplu, un model de urmat, datorită iubirii pe care noi o simțim față de ei, ajungem să ne identificăm cu ei, să le preluăm sentimentele, să le preluăm idei și când ești adult, la maturitate, ajungi efectiv să, identificându-te clar cu ei, ajungi să fii o persoană, poate care nu ți-ai dori să fii. Ai idei care de foarte multe ori te pun în dificultate, tocmai pentru faptul că te identifici cu părintele tău atât de mult, încât îi preiei din frici, din idei, chiar dacă nu sunt ale tale. Așa că cel mai bine ceea ce poți să faci prin acest exercițiu care ți l-am arătat, să afli mai multe despre tine, să afli cât de fapt sunt ideile tale și cât de fapt sunt ideile lor.
și nu doar ideile părinților tăi, ci a bunicilor tăi. Aici vorbim deja de transgenerațional, vorbim de fapt de ideile părinților, bunicilor, pentru că și părinții au fost învățați și ei la rândul lor de către bunicii lor, bunicii de străbunicilor și uite așa vorbim deja de transgenerațional, adică din generație în generație. Ca și efectiv, ca să vă dau un exemplu, la ceea ce mi s-a întâmplat mie în ultimul timp care m-a făcut să mă duc cu gândul la exemplu care acum vi l-am dat și anume, am trecut printr-o situație în care efectiv în urma unei întâmplări m-am simțit foarte prost și am ajuns să zic oare de cum de crede persoana aceasta așa lucruri urâte despre mine? Pentru că eu am fost învățată tot timpul și eu sunt o persoană cinstită, sunt o persoană corectă. Cum poate să spună persoana respectivă lucruri atât de grave despre mine, iar eu să le accept lucrurile acestea când acea persoană îmi spune și să mă doară atât de mult vorbele lui. Au trecut foarte multe zile în care m-am gândit enorm de mult la ceea ce s-a întâmplat, la tot. Efectiv, am avut un zbucium interior, am plâns, m-am consumat. De ce persoana respectivă gândește lucrurile alea despre mine? Cum poate ea să spună asemenea lucruri? Și când am stat un pic și am analizat toată situația și am făcut un pic de psihoanaliză cu mine însă, am aflat de fapt că nu este vorba despre acea persoană. De fapt era vorba despre mine. Cum am simțit eu în momentul acela și cum am lăsat ca toată situația aceasta să mă influențeze, să mă rănească și de ce anume m-a rănit. Și hai să vă spun de ce. Pentru că în trecutul meu, mama mea repeta aceleași vorbe și zicea, este foarte important ca noi să fim niște oameni cinstiți. Este foarte important cum ne văd ceilalți pe noi. Mama mea a fost tot timpul laxată pe ideea că să nu te vorbească cineva de rău, să erai foarte preocupată de ceea ce cred alte persoane despre ea. Mi-a însuflat automat și mie credințele acestea, că e foarte important ce cred ceilalți despre mine. Este foarte important părerea celorlalți din jurul meu și că, practic, eu mă validez cumva datorită vorbele lor. Cu cât vorbele lor sunt mai bune, cu atât eu aș deveni cumva o persoană mai bună în ochii lor și așa mai departe. Dar, dragii mei, nu este vorba despre acest lucru și este total greșit. Clar că și ea a învățat de la părinții ei, nu dau vina pe ea, nici ea nu a avut de unde să știe, a învățat și ea clar de la părinții ei și așa mai departe din generație în generație. Însă, este momentul ca eu acum să spun stop aici și acum. Pentru că mi-am dat seama că astea sunt gândurile ei. Sunt gândurile ei care mi-au însuflat lucrul acesta. Nu sunt ale mele. De aceea, în momentul când am realizat că nu eu gândesc așa și că am preluat de la ea această gândire, s-a făcut un click în gândul meu și automat m-am gândit, stai puțin, că nu este ceea ce gândesc eu și până la urmă de ce să mă intereseze ce zice persoana aia despre mine? Pentru că nu este real. Pentru că eu nu sunt așa. De ce trebuie să pun la suflet și să mă afecteze? A doua oară, când am vorbit cu o altă persoană despre acel subiect, efectiv nu m-a mai durut. Efectiv am vorbit și am simțit situația total altfel. De ce? Pentru că eu în momentul ăla am lucrat acea problemă, am lucrat acea, să zic așa, dacă aș numi o traumă, ar fi prea dark, prea integru. Aș putea să o numesc acea problemă din trecutul meu,
și doar am prelucrat-o. Prelucrând-o, am putut să-mi dau seama cine sunt eu cu adevărat. Pentru că nu au fost ideile mele, și au fost doar niște idei preluate. Pentru că întrebarea este bună. Cât la sută din noi sunt gândirile noastre și cât la sută sunt preluate de la ceilalți? Fiecare aveți o temă de gândire, să vă gândiți la lucrul acesta și ați putea să-mi scrieți, dacă doriți, în comentarii, cât credeți voi? 90%, 20%, 90%, 10%, 80%, 20%. Cât credeți că sunt gândurile altora și cât credeți voi că sunt de fapt gândurile voastre? Așa că hai să fim atenți la ce acceptăm a fi cu adevărat. Încă de când eram mici, ni s-au spus diverse lucruri despre noi. Pe cele mai importante chiar le-am luat de bune și practic le-am preluat în realitatea noastră personală. Unele ne ajută, însă altele ne încurcă total. Ești deștept, te îmbolnăvești des, ești timid, nu ești bun la matematică, nu ești prea creativ, nu ești în stare să faci asta, nu este pentru tine lucrul ăsta. În mod normal, poți să te gândești la alte lucruri pentru că nu ți se potrivește tema asta. De exemplu, eu am crescut cu ideea că nu ești tu făcută pentru asta. Nu este pentru tine lucrul acesta. Pentru simplu fapt că mama mea avea o altă viziune față de mine. Însă eu crescând și spunându-mi de atâtea ori, nu ești în stare să faci asta, acum că sunt în adult în viața mea, întâmpin anumite dificultăți. Când vreau să fac un lucru, apare teama de a o face. Că dacă nu e pentru mine, dacă eu nu pot asta, eu nu, îmi pun semne de întrebare. Tocmai datorită lucrurilor care ea mi le-a însuflat mie. Încă o dată spun, ea nu este de vină cu nimic pentru ceea ce a spus. Pentru că atât a știut și atât a putut în momentul ăla. Este foarte important să nu ne criticăm părinții. Pentru că atât au putut, atât au știut, atât te-a învățat pe tine. Nu este un lucru nici bun, nici rău, să o luăm așa. Atât a știut părintele tău în momentul acela. Ceea ce tu poți să faci e ca tu de acum, înainte, să faci lucrurile într-un mod în care ei nu au făcut-o. Și, pe de altă parte, toată aceasta mi-a dezvoltat un mindset greșit care m-a încurcat atunci când eu aveam foarte mare nevoie. De aceea, noi lucrurile învățăm să le înghițim de multe ori pe nemestecate. Primim informația și o înghițim. Mai ales ca și copii. Le luăm exact așa cum vin ele. Doar pentru că am văzut la persoanele dragi nouă sau pentru că efectiv am văzut la oamenii dragi nouă. Și ajung cumva să fie aceste lucruri ale noastre. Așa că tu ești se transformă în eu sunt, mai ales cele negative. Eu sunt nepriceput, eu sunt prost, eu sunt incapabil, eu sunt urât, eu sunt gras, eu sunt neatent și așa mai departe. Iar clar că lucrurile acestea ajung să ne definească. Începem să luăm decizii cu această identitate nouă pe care ne-a fost creată, care o vor întări mai târziu spre maturitate. Deci intrăm într-un cerc vicios, efectiv, din care greu mai poți să ieși. Și ajungi ca tot ceea ce spui tu să fie adevărat despre tine. Pentru că atunci când tu îi spui creierului tău, psihicului tău, minții tale, conștiente, că eu sunt, să dăm un exemplu, că o foarte multă bucată de vreme am avut treabă cu greutatea mea și am spus de atâtea ori, eu sunt grasă, eu sunt urâtă, mă uit în oglindă, mie nu-mi place de corpul meu. Automat,
Când făceam aceste afirmații, creierul meu le lua de bune și am ajuns după o perioadă, deși m-am chinuit să slăbesc, nu am slăbit deloc, tocmai pentru faptul că eu spunând de atât de mult creierului meu că eu sunt grasă și eu nu arăt bine și nu sunt mulțumită și nu mă iubesc așa cum sunt eu, l-a luat ca și bună și efect de bună și efectiv nu mi-a mai dat voie să slăbesc. Practic, orice ne repetăm de atât de multe ori, devine realitatea noastră și pozitivă și negativă. Așa că vă citesc acum un studiu făcut de Universitatea din Ohio, care a demonstrat că doar gândindu-ne la faptul că mușchii noștri cresc fără nicio activitate fizică, aceștia chiar se modifică. Studiul a implicat 29 de voluntari, dintre care jumătate și-au imaginat că fac exerciții fizice timp de 11 minute. 5 zile pe săptămână. Rezultatul? După 2 săptămâni care și-au imaginat că aveau mușchi de 2 ori mai puternici decât cei care nu făcuseră nimic. Așa că mușchilor efectiv au crescut doar prin faptul că s-au gândit. Asta se numește manifestare. Să manifesti un lucru. Să ți-l dorești cu atât de mult încât să ți se îndeplinească. Dacă tot poți să alegi, dacă tot poți să transform vocea interioară în realitate, de ce să nu îmi transmit mie lucruri bune? De ce să nu îmi spun lucruri bune? De ce să nu fac să fiu o persoană creativă și benefică și să transform toate lucrurile pozitive din ceva negativ? Ne construim unii pe alții prin ceea ce alegem să transmitem și să primim, deoarece noi suntem o oglindă a propriei noastre realități. Când tu te uiți practic în oglindă, vezi o anumită persoană, da? Așa este? Te vezi pe tine așa cum ești. Exact așa ce te vede și cel din fața ta. Iar tu când transmiți lucruri negative, emoții și tot ceea ce transmiți este negativ, automat cealaltă persoană din fața ta va prelua toate acele lucruri și le va simți exact cum mi le trimiți. Așa că nu uita, ești creația ta. De ce n-ai alege să creezi lucruri mai bune despre tine? Să devii o versiune mai bună a ta. Așa că, după ce ai scris toate acele minim 20 de cuvinte despre tine cu eu sunt, ia acum o foaie și încearcă din nou și rescrie toate convingerile pe care le ai despre tine. Cum ești tu de fapt și cum ai putea să devii? Pentru că omul se schimbă, iar schimbarea vine de aici, după care se materializează în tot corpul. Încearcă să fii mai blând cu tine sau mai blândă cu tine. Așa că gândește-te că tu ești într-o continuă schimbare. Sunt într-o continuă schimbare. Învăț în fiecare zi și este ok să fac greșeli. Sunt un om bun care îi pasă de ceilalți și ajut pe fiecare atât cât pot eu. Sunt un om care contribuie la societate, care reacționează la durerea celorlalți. Sunt un om puternic, capabilă să fac lucruri mărețe. Sunt capabilă de să iau decizii corecte și decizii care să mă influențeze în bine viața. Sunt un om care nu se dă bătut. Sunt un om care ia viața și o transformă în lucruri minunate. Sunt un om curajos, care poate să iei decizii corecte și bune. Sunt un om din ce în ce mai înțelept. Dau tot ce este mai bun din mine și accept pe fiecare așa cum este el.
Iar dincolo de ceea ce cred alții despre tine, dincolo de aceste percepții care sunt extrem de influențate de stările și credințele fiecăruia, cel mai important este ceea ce crezi tu despre tine. Așa că alege în consecință și alege cu mintea și alege înțelept pentru a deveni cea mai bună versiune a ta, a ceea ce ai fost ieri. Dacă ți-a plăcut acest video, mi-ar face plăcere să dai un like, să-mi lași un comentariu în care să-mi spui ceea ce tu crezi despre tine și dacă te-a ajutat acest exercițiu. Și mi-ar ajuta foarte mult dacă mi-ai lăsa un subscribe, adică să mă urmărești pentru a vedea și videourile următoare. Îți mulțumesc că mi-ai acordat din timpul tău și nu uita, încearcă să devii o versiune mai bună a ta, pentru că meriți cu adevărat. Te îmbrățișez.